Al treilea personaj despre care aș vrea să amintesc este o femeie numită Maria. Și nimeni alta decât Maica Domnului nostru Iisus Hristos. Fecioara Maria. Este o fecioară într-un sat din Galileea. În satul, orășelul mic, Nazaret. Și știm povestea că îngerul Gavril vine la ea la un moment dat și apare îngerul la ea și spune: plecăciune ție, căreia ți s-a făcut mare har. Vei naște un fiu. Și deși vestea a fost extraordinar de bună pentru noi toți, mulțumim lui Dumnezeu că l-a trimis în lumea noastră pe Fiul Său, Iisus Hristos. Vestea e nemaipomenit de bună pentru noi, dar imaginați-vă pentru o fecioară, pentru o fată tânără, curată. Vine îngerul și spune: vei naște. Și întrebarea logică pe care această femeie, această fecioară o pune, această fată curată, spune în felul următor, zice: cum se va putea face lucrul acesta? Eu sunt încă fecioară. Cu alte cuvinte, e împotriva logicii, e împotriva rațiunii, e împotriva științei. E cu totul ilogic eu, o fecioară, să nasc un fiu. Apoi Maria primește răspunsul de la înger care îi spune și cine și cum se va naște Sfântul din ea. Iar în momentul în care Maria primește această veste, ea răspunde în felul următor: iată roaba Domnului, facă-mi se după cuvintele tale. Într-o totală ascultare și într-o totală supunere, Maria alege să rămână cu Dumnezeu în fața incertitudinii și în fața unui viitor agitat. Și a avut un viitor agitat. Tu cum te simți de Crăciunul acesta, de sărbătoarea de Crăciun?